Bună ziua, dragile mele, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt că eu astăzi vreau să fac niște sarmale. Vreau să-i las la soțul, îi bag și în congelator și să-i fac niște sarmale să aibă. Pentru o săptămână, două, așa, când vrea să scoată, eu îi le pun câte 5-6 în doze sau le videz și el numai și le încălzește. Haideți să facem sarmale astăzi. Să trecem la punctul de lucru. Haideți să eu am curățat aici ceapă. Am acolo 1 kg de carne de vacă, de vită cu porc amestecată. Nu mai mă chinui să tai ceapa, o fac cu ăsta, că iasă și mai faină. Am curățat aici vreo 4 cepe, să zic. Nu știu dacă pun pe toată. Da, tai. Oricum ceapa știți că dă gust bun. Vedem. Eu nu mai scot de la electric, fac cu... Acum cât vreți de măruntă. Eu mi-o fac mai măruntă, că așa îmi place. Am pus ulei aici. Ajunge, nu mai pun alta. Ceapă. Așa, să se încălzească uleiul. Eu o dinstui puțin. Nu o dinstui mult. Mi-am spălat și cam 100 de grame de orez. Mi l-am spălat. Hai să punem ceapa. Ceapa dă gust bun, să știți. Și la sosuri, și la sarmale, și când faceți varză călită. Știți că ceapa e bună. Eu nu călesc mult. Deci nu o las să ardă. Un pic să aibă gust de... Și după aia o să pun boia. Ce nu mi-am scos-o. O să pun puțină vegeta. Aia pot să și pun acum. Așa, sare. Atâta ca să nu fie prea sărată. Piper. Eu vă arăt modul meu de preparare. Puțin chili, că nu ați văzut că ne place picant. Și pun și puțin chili. Puțin din asta cimbru, pun și aici. Puțin cimbru. O să pun și pe fundul oalei, dar pun și aici. Așa, puțină sare să pun pe ceapă. Așa, acum pun orezul, nu pun boiaua. Pun orezul. Deci cam 2 pumni buni de orez. La 1 kg de carne. Acum dacă vă place orez mai mult, puteți să puneți mai mult. Așa. O să pun puțină pastă de tomate. Și boia. Acum boia puneți câtă doriți. Eu pun o lingură bună de boia, că mi le plac roșii. Este zone unde nu se pune boia, dar
să punem numai bulion și atât. Deci asta e tot. O să fac o lingură așa puțin până nu mai arde. Dacă nu aveam carne de vită, puneam și ou. Că eu pun și ou. Dar dacă am carne de vită, nu pun, că atunci ea se prea uscate. Numai eventual dacă fac perișoare. Ok, eu fac cu mâna, fac pentru familia mea. Acum dumneavoastră, dacă nu doriți, nu faceți. Dar eu dacă nu fac cu mâna, parcă nu le simt amestecate bine. Acum putem să gustăm, după ce amestecăm bine de sare, dar să ținem cont că și varza e mai sărată. Eu am spălat-o puțin, dar na. Uitați ce faină e. Sare, să știți că mie nu mai trebuie. Și chiar nu mai trebuie nimic. Acum puteți să o lăsați puțin. Dacă nu, puteți să o faceți cum o să mă pun eu, să o fac imediat. Eu altă dată o mai las. Depinde cum am timp. Altă dată o mai las și mă ocup de ea mai după aia. Așa, pun fundul de lemn aici, că nu mi-am adus oala. Trebuie să mă duc să-mi caut oala, dar cred că nu fac în aia de... Am zis că fac în tuci, dar nu... Nu cred că fac în tuci, că nu-mi intră. Nu că n-am. Nu-mi intră. Acum mărimea o alegeți. Eu știu că sarmalele trebuie să fie cât pumnul. Acum nu un pumn din ăla de bărbat, dar... Uite, și așa puteți să le faceți. Vedeți? Tăiem astea ce-i surplusul, că nu trebuie atâtea. Am zis să-i facă, vine și Paștele și eu dacă nu s acasă. Bine, el primește mâncare de la prietena mea, dar știți cum? Parcă eu sunt mai liniștită dacă îi las eu. Nu știu, întotdeauna am fost așa, când am plecat, tot timpul să caut să-i las câteva zile să aibă sau o săptămână. Asta am făcut-o balșoi. Mie îmi plac frunzele astea verzi, nu știu. Mi-au asta, dar am făcut-o mare. Că a fost frunză din aia verde și a fost subțire. Și am vrut să o fac toată. Dar pun mai deasupra, că dacă fierbe, mănânc eu pe aia. Dragilor, și uite, încet, încet îmi trece luna, mai o zi
și s-a dus luna. Și eu mare lucru acasă n-am făcut din cauza vremei. Da, asta e. Acum numai să nu vină zăpezile cum sunt în alte părți. Că de câțiva ani nu avem fructe și cred că asta urmează iară. Da, acum ce vrea Dumnezeu, noi nu putem să facem chiar nimic. Vedeți ce mare e aia față de astea lante? Dar eu o las deasupra. Eu acum v-am ținut cu mine aici, sper să nu vă plictisesc, că sunt doamne, eu știu, nu știu. Că se poate developa. Deci sau să dai înainte. Deci nu trebuie să stați să vă uitați dacă vă plictisiți. Și chiar nu vreau să răspund cu răutate sau... Dar uneori să știți că întrec măsura. Cred că am varză toată vara, ca anul trecut. Așa cred. 10. Eu de obicei le număr, nu știu dumneavoastră, dar mie îmi place să le număr. Așa m-am obișnuit. Și când le pun în oală. Dar mai uit. Mai uit să le număr. Am varză și mai bună, dar dacă îmi rămâne vreau să-mi duc și cu mine. Să nu mai mă duc să-mi scot, o videz. Și îmi duc și cu mine, că și anul trecut mi-am dus. Și mi-am făcut eu sarmale. Că zic să fac și cu varză dulce, că mie îmi place și cu varză dulce. Dar nu găsesc din aia faină. Deci, carne, dacă nu știți, cam o lingură de carne se pune. Da, eu nu... Într-o zi mi-a zis o doamnă că ce, credeți că nu știm să tăiem ceapa? Dar sunt fete din astea care vreau să învețe. Eu nu zic pentru doamnele care știu. Sau nu vreau să învăț pe nimeni. Eu vreau să vă arăt rețeta mea. Nu, uitați ce mare e asta. Din asta eu fac 3 sarmale. Una mică, clar. Mă duc eu și mi-aduc cu ăla, cred că pun în aia de inox. Mi-ar fi plăcut să pun în aia de tuci, dar n-am așa mare. De fontă, nu de tuci. N-am așa mare. Și nu vreau să le fierb în două, că așa două am. Oricum, eu 40 tot scot de aici, dacă nu mai multe. Normal, dacă le faci mici, 50 trebuie să-ți iasă dintr-un kil de carne, eu vă spun din sursă sigură. Când eram fată, mergeam la nunți să ajut, asta m-a plăcut de mică, bucătăria. Și acolo am învățat. Bucătăria s-a tot urla ca să le facă femeile mici.
ori le fac și le bag așa și nu le fierb toate. Haideți că nu mai vă țin, ca să nu vă plictisesc. Carnea eu am avut-o proaspătă, deci eu pot acum frumos să o congelez. Am avut carne proaspătă, așa că nu am decongelat-o sau... Dacă tot o decongelez sau asta capătă gust. Dar dacă e proaspătă, atunci n-are nimica. Dar mie îmi place să bag din asta pântre. Aici unde e mai ruptă puțin. Dar să știți că totuși cred că bag în tuci și îi fac mai puține. No, eu mă răzgândesc așa la mine pe moment. Îi fac 30 și atât. Că nu vreau să mănânce numai sarmale sau... Asta când e acasă, când e la lucru, atunci mănâncă la cantină acolo. Dar când e acasă, trebuie să mănânce ceva. Cam tare aici frunza asta, dar am făcut-o. Am două mari. Nu-i nimica. Dumneavoastră faceți-le mai frumoase, că aveți timp mai mult poate ca mine. La mine, eu nici nu-mi dau seama cum trece ziua. Nu știu, la dumneavoastră, dar... Parcă nu mai are ziua 24 de ore. Eu... Atât și le pun. Fac 30, atât. Haideți că revin. Na, haideți, dragile mele, eu vreau să le pun în oala asta. Deci am făcut 32 ca două alea să le mănânc eu ce ori ieșit mari. Stai că am și pus-o pe asta. Astea să rămână să... Așa. Acum sper să nu-mi dea afară. Mie îmi plac sarmalele, nu știu dumneavoastră dacă vă plac. Dar mie îmi plac sarmalele și așa reci. Trebuie să pun astea, că astea vin deasupra. Principalul să fie închise bine. N-are ce să nu iasă. Uitați, i-am pus de desubt puțină varză tocată și cimbru și puțin mărar. Dar eu acum ce vreau să spun, o costiță din asta de a noastră, ce am făcut eu, mai bine zis un șoric, nu pun mult. Și uitați asta, o bag aici la mijloc.
Îmi bag la mijloc ca să dea gust bun. Așa, și șoricul ăsta. Vedeți? Uitați, așa am băgat. Așa, bun. Acum luăm o frunză și punem deasupra. Din astea mai... Și punem apă. Și le dăm la foc încet. O să-mi crească până sus la oală, dar nu contează că asta e. Asta îmi place că intră, chiar dacă nu îi le pun la congelator, intră și în frigider. Are loc. Acum o să pun o farfurie. Așa. Așa. Și le dăm la foc mic. Deci nu le dați la foc mare. La foc mic le las. Au timp să fiarbă. Și după ce fierb o să vă arăt cum arată. Și uitați, dragile mele, așa, ăsta e rezultatul final la sarmalele mele. Au ieșit super, super delicioase. Am făcut și mămăligă și așa servim noi. Dacă nu le-ați făcut până acum rețeta, sper să o încercați. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!